Nu o să scapi niciodată de durerile de cap pentru că cel mai probabil scrâșnești din dinți. Scrâșnitul dinților sau bruxismul este o problemă care poate afecta serios dantura. Dacă te trezești cu dureri de cap sau maxilar rigid, e posibil să scrâșnești dinții noaptea. Soluția: o gutieră personalizată care protejează dinții și relaxează mușchii maxilarului. Dacă ai aceste simptome, programează o vizită la dentist. Urmărește-ne pentru mai multe sfaturi.